Ouăle oferă senzația de sațietate și conțin proteine care transmit creierului semnale care ne ajută să ne săturăm mai repede. Așadar, sunt ideale atunci când ne alcătuim o dietă ce se încadrează într-un anumit număr de calorii. În plus, consumul lor prezintă beneficii pentru sănătate. Ele conțin proteine de bună calitate, ajută la reglarea colesterolului HDL și scad riscul unui atac cerebral. Ouăle sunt o alegere excelentă într-o dietă sănătoasă și echilibrată. Pe lângă faptul că sunt o sursă de proteine, ele conțin și vitamine și minerale. Oul rămâne un produs alimentar de înaltă calitate nutrițională pentru adulți, inclusiv bătrâni și copii, și este consumat pe scară largă în întreaga lume. În paralel, există dovezi convingătoare că oul conține, de asemenea, mulți compuși bioactivi încă neexplorați, care pot fi de mare interes în prevenirea și vindecarea bolilor. În prezent, este bine stabilit că oul poate contribui la sănătatea generală pe toată durata vieții, deși persoanele care suferă de tulburări metabolice, cum ar fi diabetul, hipercolesterolemia și hipertensiunea arterială, trebuie să fie precaute cu aportul de colesterol din dietă. O altă îngrijorare, când vorbim despre acest aliment, se referă la alergia la ouă, care este o alergie alimentară comună pentru sugari, cu o prevalență estimată a fi între 1,8% și 2% la copiii cu vârsta sub 5 ani. Moleculele care sunt asociate cu hipersensibilitatea la ouă sunt concentrate în principal în albuș, ovalbumina, lizozima, ovomucoidul și ovotransferina, fiind alergenii majore ai ouălor. Au fost raportate și unele proteine derivate din gălbenuș. Alergia la ouă se dezvoltă de obicei în primii 5 ani de viață, cu 50% dintre copii depășind hipersensibilitatea la ouă cu 3 ani. Din fericire, în majoritatea cazurilor, prevalența alergiei la ou scade odată cu vârsta și de obicei se rezolvă la vârsta școlară. Dacă nu te afli în categoriile menționate, iată care ar trebui să fie motivele pentru care să consumi ouă. Ouăle sunt printre cele mai hrănitoare alimente cunoscute. De fapt, putem spune că oul este un aliment perfect, deoarece conține câte puțin din aproape fiecare nutrient de care ai nevoie zilnic. Un singur ou fiert mare conține 6% din doza zilnică recomandată de vitamina A, 5% din doza zilnică recomandată de folat, 7% din doza zilnică recomandată de vitamina B5, 9% din doza zilnică recomandată de vitamina B12, 15% din doza zilnică recomandată de vitamina B2, 9% din doza zilnică recomandată de fosfor și 22% din doza zilnică recomandată de seleniu. Ouăle de găină conțin de asemenea cantități de vitamina D, vitamina E, vitamina K, vitamina B6, calciu și zinc, dar și diferite oligoelemente care sunt importante pentru sănătate, inclusiv cuprul, fier, magneziu, mangan, seleniu și zinc, gălbenușul fiind principalul contributor la aprovizionarea cu fier și zinc. Prezența unor astfel de minerale și micronutrienți în ou este destul de interesantă, deoarece o deficiență a unora dintre elementele zinc, magneziu și seleniu a fost asociată cu depresia, oboseala și dezvoltarea bolilor cronice. Concentrația unora dintre aceste oligoelemente, seleniu și iod, poate fi crescută semnificativ în funcție de dieta găinilor. Câte calorii are un ou? Un ou are 77 de calorii, însă mai are în compoziție și 5 grame de grăsimi, 62 de mg de sodiu, 0,6 grame de carbohidrați, 0 grame fibre, 0,5 grame zaharuri, 6 grame de proteine și 147 de mg de colină. Aportul alimentar mai mare de ou în timpul sarcinii a fost asociat cu scăderea riscurilor de hipertensiune arterială și diabet zaharat gestațional. Un studiu a evaluat relația dintre colesterol sau ou ca sursă principală de colesterol alimentar și diabetul gestațional și hipertensiune, două situații de risc major ale femeii în timpul sarcinii. Participantele cu cel mai mare consum de ouă au avut un risc cu 41% mai mic de a se confrunta cu diabet gestațional, în comparație cu cele care au consumat mai puțin de un ou. Consumul mai mare de ouă a fost asociat cu un risc mai mic de a avea o tensiune arterială crescută. Oamenii de știință nu au găsit nicio asociere semnificativă între aportul de colesterol și riscul dezvoltării diabetului gestațional. Este adevărat că ouăle sunt bogate
în colesterol. Un singur ou conține 212 mg, ceea ce reprezintă peste jumătate din aportul zilnic recomandat de 300 de mg. Cu toate acestea, este important să reții că colesterolul din ouă nu crește la toată lumea colesterolul din sânge. La 70% dintre oameni, ouăle nu cresc deloc colesterolul. La ceilalți 30%, denumiți hiperrespondenți, ouăle pot crește ușor colesterolul total și LDL rău. Cu toate acestea, persoanele cu tulburări genetice, precum hipercolesterolemia familială sau o variantă genică numită ApoE4, ar putea să limiteze sau să evite ouăle. În plus, pacienții cu risc de boli cardiovasculare și care au suferit accidente vasculare ar trebui să-și limiteze aportul de colesterol. Oprirea consumului de gălbenușuri după un accident vascular cerebral sau infarct miocardic ar fi ca și cum ai renunța la fumat după un diagnostic de cancer pulmonar, o acțiune necesară, dar tardivă. Efectul lor antibacterian se bazează pe mai multe mecanisme bactericide sau bacteriostatice. Unele dintre ele au o activitate puternică prin interacțiunea cu pereții bacterieni care declanșează în continuare permeabilizarea și moartea bacteriilor. Efectele celorlalte molecule sunt mai degrabă indirecte prin scăderea biodisponibilității fierului și a vitaminelor, care sunt necesare pentru o anumită creștere microbiană și prin inhibarea proteazelor microbiene care sunt factori virulenți de infecție. Colina este un nutrient despre care majoritatea oamenilor nici măcar nu știu că există. Totuși, este o substanță incredibil de importantă și este adesea grupată cu vitaminele B. Colina ajută la construirea membranelor celulare și are un rol în producerea moleculelor de semnalizare în creier, împreună cu diverse alte funcții. Ouăle întregi sunt o sursă excelentă de colină. Un singur ou conține mai mult de 100 de miligrame din acest nutrient. Ouăle sunt incredibil de sățioase, sunt un aliment cu conținut ridicat de proteine, iar proteina este de departe cel mai sățios macronutrient. Ouăle au un scor mare pe o scală numită indice de sațietate, care măsoară capacitatea alimentelor de a susține senzația de plenitudine și de a reduce ulterior aportul de calorii. Există totuși o limită recomandată pentru numărul de ouă pe care ar trebui să le mănânci. Potrivit specialiștilor, ar trebui să consumi unul sau maximum 2 ouă pe zi, dacă ești o persoană sănătoasă și mai ales tânără și provii dintr-o familie în care nu sunt cazuri de dislipidemii, boli cardiovasculare sau diabet. Ouăle cu coajă se păstrează la temperatura camerei sau de preferință la frigider înainte de a fi folosite de către consumatori și sunt considerate proaspete până la 28 de zile după depunere. Condițiile de depozitare a ouălor pot induce modificări interne profunde, inclusiv modificări fizico-chimice care pot crește unele proprietăți tehnologice care sunt utile pentru industria alimentară, dar care alterează proprietățile antibacteriene ale albușului.